Am ajuns și la Biserica Metropolitană din Salonic, care este dedicată Sfântului Grigore Palama, un episcop, unul dintre cei mai mari episcopi, arhiepiscopi ai orașului, care a trăit în secolul al XIII-lea. Hai că am luat parte și la o nuntă. Am lăsat și darul, bineînțeles. 10 lei. Da, asta a fost Biserica Sfântul Grigorie Palama. Aici găsiți și moaștele Sfântului Episcop, Arhiepiscop. O construcție pare mai modernă, așa, pare recentă, nu știu. Da. Aici văd în 1891. Da, între 1891-1914 construită. Voiam să mai adaug un lucru foarte interesant legat de partea asta religioasă a orașului Salonic. Hai să mergem un pic încolo. Se spune că în jurul anului 50 după Hristos, Sfântul Pavel, Sfântul Apostol Pavel, a venit aici în zonă să propovăduiască creștinismul. Și mai multe din scrisorile sale către tesalonicheni sunt partea Noului Testament. Asta iarăși este o chestie foarte interesantă. Uite că se simte și briza, ne apropiem de Marea Egee. Se simte chiar bine de tot briza. Asta voiam să mai adaug. Să sperăm că avem noroc acum și cu faptul că ne-am întâlnit cu nuntașii, o nuntă în stil ortodox grecesc. Hai să vedem ce mai găsim pe parcurs. Ți-a plăcut, mă, la nuntă? Excelent. Și la botez. Ai lăsat și tu darul acolo? Da. Ai pus peste ea 10 lei? Da, fără să vezi. Când e clar că Minska e cea mai bună și cea mai mare înghețată din oraș, îți crește nasul! În față avem Capani Market, piața Capani, care este o piață în aer liber, după cum se poate observa. Momentan este închisă. Aici se pot găsi diverse, de la haine, îmbrăcăminte, bineînțeles, până la mâncăruri și diverse chestii de proaspete, legume și așa mai departe. Asta este piața Aristotel, poate cea mai importantă piață. După cum v-am arătat acolo, este și statuia fostului prim-ministru, cel mai important, unul dintre cei mai importanți oameni politici ai țării. Asta e piața Aristotel, care se continuă cu această pietonală uriașă pe care vom face și noi câțiva pași. O pietonală cu două drumuri, și pe partea și pe alta, după cum se poate observa. Clădiri pe ambele părți, cu galerii. Mi amintește un pic de... De ce mi amintește? De Bologna, e prea mult spus. Genoa e prea mult spus. Nu-ți amintește de nimic. Vrei doar să spui ceva. Ba nu, îți spun de ce mi amintește. Mi amintește de Lisabona. Mi amintește de Lisabona, de ieșirea către mare. Către? Ce era ieșirea? Lisabona. Nu, ieșirea către interior, către estuarul ăla interior. Știi? Știi de ce vorbesc, nu? Da. Seamănă. Hai că seamănă. Puțin, extrem de puțin, da, știu, dar nu mi se pare care se termina cu piața aia uriașă. Da, mă, dar clădirile n-au nicio care am urcat și noi treabă. Da, mai mult sau mai puțin, n-au nicio treabă, da. Dar trebuie să spui tu că seamănă Ideea, analogia stă în picioare. În orice caz, foarte interesant.
Mai facem câțiva pași către mare, cred că avem și câteva alte obiective pe aici prin jur, o să vedem. Poate luăm și o sticlă de apă, că suntem leșinați și prăjiți, după cum se poate observa, nici limbuța nu prea mai merge bine, nici creierașul nu mai merge bine. Spunem diverse prostii, printre care și astea pe care le spun acum, vrăjeală, bullshit. Trebuie să bem niște apă, că nu se mai poate. Trecem acum, nu trecem că e roșu, dar dacă trecem, hai să nu mai trecem, să mai stăm puțin. Că vine mașina. Stop! Gata. Bun, chiar la câțiva pași de Capani Market, de piața Capani, este Agora Modiano, care este o piață în stil grecesc, dar modernist. Este o piață închisă, după cum se poate observa, și aici te poți aștepta să întâlnești o gamă mai largă de ingrediente, de la condimente și diverse alte chestii exotice, habar n-am ce spui, tot felul de semințe, miere, cafea, diverse chestii exotice, mediteraneene și diverse produse de panificație, foarte elegant, foarte elegant. Uite și spatele, de aici în spate. Fă cu mânuța. Elegant. Ei, fix imediat lângă hala modernistă este și această hală care nu mai e atât de modernistă. E cam părăginită, industrială, lăsată într-un spirit industrial, dar cu toate astea amenajate restaurante pe stânga și pe dreapta, astfel încât să poți folosi spațiul ăsta. Și totuși e reconvertit, dar într-un mod, hai să zicem, un pic mai economic. Nu s-au băgat de mulți bani aici. Probabil chiriile sunt mai ieftine și probabil și restaurantele sunt mai ieftine față de cele de lângă. După cum spuneam, piața Aristotel, care se continuă până în acest punct unde, iată, de pe deal de acolo, ajungem până aproape de mare, este considerată inima orașului Salonic, pentru că ajută oamenii să se întâlnească, să socializeze într-un spațiu larg deschis și plăcut. Probabil piața asta a fost adăugată, a fost creată undeva la începutul secolului 20, deci undeva la începutul anilor 1900, poate chiar în momentul ăla în care a fost reconfigurată și reurbanizat orașul pe planurile arhitectului francez. E considerată poate una dintre cele mai importante piețe și cele mai cunoscute piețe din Grecia. Foarte interesant, foarte interesant. Habar n-aveam. Pentru noi, în principiu, hai să luăm încolo, este primul oraș grecesc, oraș, cu adevărat, oraș pe care îl vizităm. N-am vizitat Atena, Salonic este primul oraș pe care îl vizităm. Într-adevăr, ne-a lăsat o impresie foarte bună până în acest moment. Arată foarte bine, e un oraș frumos, un oraș primitor, nu e plin de turiști în acest moment și nu cred că sunt foarte mulți români, într-adevăr. Dar e un oraș deosebit, foarte, foarte, foarte elegant, curat. Și chiar vorbeam cu Ana, cum se pare comparativ cu Bucureștiul? Din punct de vedere urbanistic e mai legat, da, mai armonios, mai plăcut, mai prietenos cu pietonii și cu oamenii. Ai mai multe piețe, ai copaci, ai zone pietonale cu trotuare largi, spații verzi în zonele astea, adică înglobate și incorporate foarte frumos. Chiar un oraș frumos și e al doilea oraș ca mărime, hai să traversăm. Al doilea oraș ca mărime după Atena. Din punct de vedere al populației, ajunge zona metropolitană ușor peste 1 milion de oameni, dar în zona municipală, nu știu, citiți parcă ceva de genul 800.000 sau ceva de genul ăsta, sau 300.000, nu știu, corectați-mă voi, n-am informație exactă, dar știu că era ceva de genul, ori 800.000, ori 300.000. Da, și aici iarăși am într-o altă piațetă. Hai să vedem dacă avem mai multe detalii legate de piațeta asta. Bate deja briza, se simte briza că am ajuns din nou pe mal. La Dadica, această piață își are numele tocmai din cuvântul din grecească care înseamnă magazinul care vinde ulei sau produse similare.
Pentru că aici se vindeau foarte multe produse din ulei de măsline. Bun, deci am zis să luăm și un desert, că n-am mâncat acolo desert. Ne-am oprit pe drum, am luat o portocalopita, o să vedem mai încolo. Dar am zis să mergem la bugața. Bugața este un preparat tradițional grecesc. Nu știam până acum, dar am aflat că bugața nu este doar bugața cu vanilie. Și aici la Giannis Bugața, găsiți probabil cele mai bune bugața din Salonic. Noi când ne-am uitat aici am zis, bă, ce astea, că nu arătau vanilie niciunul. Dar sunt cu vanilie, sunt cu carne, sunt cu spanac, sunt cu mai multe tipuri, găsiți mai multe. Tocmai ce le-a scos din cuptor, tocmai ce le-a scos Gianni. Și acum am zis, hai să vedem cât de bune sunt. Și am zis lui Gianni că, băi, sunt super bune. Hello! Acum hai să mergem să vedem ce fel sunt bugațaurile. Am intrat înăuntru, aici să nu stăm afară, că afară eram lângă mașini, aici e aer condiționat. Mă, decorul nu e ceva să te sperie. Cum e? Afară cred că e mai mișto, că măcar vezi. Da, nu e chiar atât de îmbietor decorul să zici că wow, ce decor minunat. Un fel, nu știu, un soi de rasta, văd că aici, nu știu ce, un Bob Marley, niște vamaioți pe aici, pe dincolo și aici o altă vamaiotă. Ia spune vamaiota mea, cum e? Bună rău. E bună rău, nu? Este sora pastici din nata. Bună rău de tot. Mie mi se pare că e la alt nivel față de ce am mâncat noi până acum, adică ce știam noi, ce am mâncat noi. Semi-preparatele alea. Măcar nu merită să spui. Nu există comparație. Nu. Și într-adevăr, deci ăstea sunt bombă. Ia arată cum e înfuleciuna, fără să respiri. E caldă? Doar ce a scos-o din cuptor acum. Cât am dat pe porția asta? O porție 2,40 euro. Deci undeva la 12 lei și ceva. Nu, 12 lei, cam așa, da? Porția? Destul de mică, nu-i să zic că e foarte mare. Unde e? Dar este... E potrivită. Hai, ia și mănâncă, ia să vedem cât de potrivită e. Ia. Potrivită și este super bună. Câte stele Michelin ai da? Eu deja am gustat. Eu îi dau 2,5. 2,5. Nu pot să-i dau 3 pentru că localul n-arată într-un fel așa. Dar e bombă, este? Da, gustul e de 3. Gustul de 3. Într-adevăr, super. Și prețul e senzațional. Prețul este senzațional. Și uite și tu câtă cremă. Scorțișoară, care e preferata mea. Da, genul ăsta de desert, care e vanilie, mult așa, cremă și pui scorțișoară și zahăr, nu știu, e ceva divin. E bombă. Iar aroma aluatului este superbă. Superbă. Iar aici avem și portocalopită pe care am luat-o de la o patiserie din centru, mai știu cum se chema, și aia o patiserie renumită. Cum se cheamă? Terecheli sau ceva de genul. Terecheli sau Terecheli. În centru, chiar în piața Aristotel. Da, Doamne iartă-mă. Da, ăsta e numele. Ăsta e numele. Ăla e numele, da. Din 1948. Tot așa, asta este o patiserie renumită care are scoruri mai mari, așa, este cotat ca fiind mediu spre mare ca prețuri. Da. Dar au review-uri foarte bune. Ce am luat de la ei? Portocalopita. Am luat portocalopită și walnut topită. Și walnut topită, deci Lucru, dar cu alune de pădure, cu nuci. O să vedem acasă, că acolo nu puteam să degustăm, n-aveau terasă, n-aveau nimic. O să le vedem acasă. Iar astea, încă o dată, recomandăm, veniți aici. V-am pupat, luați cu pâinică, încă o dată. Ăștia am fost noi, dar prima zi. Nu cu pâinică. Dar nu cu pâinică, de asta nu cu pâinică. Cu călăvie atunci. Senzațional. Momentul adevărului. Unboxing. După 18 km parcurși astăzi, a venit momentul să degustăm minunatele portocalopite și walnut calopite, adică alune, cu alune, nu? Cu alune de pădure. Adică orange pie și walnut pie erau traduse în limba română. Se cheamă patiseria, cum se cheamă patiseria? Terkenlis, uite, scrie și aici, 1948. Și că tot a venit momentul adevărului, am verificat informația referitoare la populația Salonicului și sunt într-adevăr 800.000 de locuitori. Iată unboxing-ul. Ce avem noi aici? Acesta este, bineînțeles, portocalopita, iar acesta este... Mamă, dar miros frumos. walnut calopita. Bă, miros frumos. Hai să vedem cum sunt. Bun, ce am mai luat de pe drum, mai arată-le și aici, o
Berea asta pe care am băut-o la restaurant mai devreme, Nimfa, Nimfa. O bere foarte bună și am găsit-o în magazin, 2,30 euro, cred că am dat pe ea. Destul de scumpuță, este o bere la cutie, dar este berea locală, 5 hops Lager Beer. E bună, e foarte E bună, e foarte bună, e foarte bună. Foarte bună, o recomandăm, dacă veniți în Salonic, neapărat consumați genul ăsta de bere, că este altceva. Bun, hai, cu ce începem? Începem cu portocalopita, că e... Oh my god, dar e plină de, uite și tu cum... Ai de capul meu. E bună. Dar nu e la fel de bună ca aia de la Mykonos. Sincer. Adevărat te spun. Pe bune? Pe bune, ia. Hai, mănânc acolo că o să gust și eu după aceea. E bună, dar nu e. Wow, dar arată mai bine decât aia de la Mykonos, sincer. Arată, dar nu e. Hai să vedem. Ia și asta. Walnut-calopita asta. E bună, da. Nu e portocalopita. Asta e o negresă cu nucă și cam atât. Pe bune? Da. Dar asta e, nu? Asta bage ce. Gust din ambele, Gustă, dar... nu. Stai că nu văd ce fac aici. Cum e? Cum e? Nu-ți place? Băi, e bună. De ce zici că e Hai, vezi și portocalopita, aia vezi. Până atunci hai să luăm și o berică. Să vedem dacă e bunică. Bunică. Haide, ia și gustă. Oh my god, berea e chiar aromată, e deosebită berea. Cum ți se pare? Asta e nașpa. Asta e nașpa. După cum spuneam, portocalopita nu e cea mai Portocalopita are gust de prăjit, adică asta pe care am cumpărat-o de la ei. Da. Nu mai filma pe mine, te rog, sunt foarte obosită. Așa, continuă să vorbești despre portocalopita. Deci portocalopita este... Hai mă! Te rog! Hai zi. Gata, mână, gata, nu te mai filmezi. Hello. Nu te cred. Hai, deci portocalopita este... Are gust ca o prăjitură din aia ieftină pe care o cumperi deja ambalată. Da. Și însiropată. Slabă rău. Chiar nu e bună. Chiar nu. Deci și nici... Dar asta sincer mi se pare ok. Nu, slabe amândouă. Cam asta a fost. Slăbuț. N-aș da nicio stea pentru prăjituricile astea, nu? Rămâne așa? Da, nu. Rămâne cum a stabilit. Da. 0 stele Michelin, Da. nu mai venim aici. Dacă știam că au gustul ăsta, nu mai cumpăram. Scumpe, banale, nimic deosebit. Scumpe nu, dar nu sunt așa bune. Scumpe nu, 15 lei o chestie care nu-i bună. Mie este scumpă. Hai. Mă rog. Bine. Lasă așa. Lasă așa.